Hello and welcome to lesson number 7. Bine ați venit la lecția numărul 7. În lecția numărul 6 am văzut niște vocabular legat de vacanțe. So we have revision for lesson number 6. Numbers. Hai să vedem dacă știm numerele. V-am mai pregătit câteva astăzi. Primul număr este 54. Următorul număr este 36. Următorul număr este 25. Următorul număr este 67. Următorul număr este 75. Următorul număr este, adică primul număr de pe a doua linie, 78. Apoi 98. Următorul număr 83. Următorul număr 62. Și ultimul 41. Good. Excellent. Hai să vedem dacă ne aducem aminte vocabular legat de subiectul nostru on holiday. Agenție de turism. Mai țineți minte agenție de turism? Verbul a rezerva. A se caza, prezenta actele pentru a se caza. A pleca dintr-un hotel la sfârșitul vacanței. A trimite o confirmare de rezervare pe e-mail. Ok? Puteți să puneți pauză, să încercați să vă aduceți aminte. Cum vă spun de fiecare dată, încercați să faceți un efort, pentru că un progres real este doar când eu îmi aduc aminte fără ajutorul altuia. Și din aproape în aproape. Nu trebuie să fie toate cuvintele sau tot o dată, dar trebuie să fie un efort constant. Ok, vă dau acum răspunsurile. Agenție de turism este travel agency. A rezerva, to book. Am spus că este și to make a reservation sau to make a booking. A prezenta actele pentru a se caza, to check in. A plecat dintr-un hotel, to check out. Și a trimit o confirmare de rezervare pe e-mail, to send a booking confirmation by e-mail. Observați, nu recapitulăm chiar toate cuvințelele, mai era acolo și pat, și pat suprapus, da? Am ales pe cele mai... Este o recapitulare, deci am ales doar câteva. Să vedem, demi-pensiune, dacă mai știți, adică două mese oferite. Pensiune completă, a completa un formular de rezervare a unei camere de hotel, ziua sosirii, care se spune în două feluri diferite, ziua plecării, transport cu autobuzul gratuit, verbul a oferi, pe care îl folosim, pe care îl întâlnim în foarte multe broșuri, și poftim. Poftim, ia ceva. Ok? Iar puteți să puneți pe pauză. Eu vă voi spune acum cuvintele în engleză, expresiile în engleză. Half board, demi-pensiune, full board, pensiune completă, to fill in a hotel booking form, sau to fill in a hotel booking, reservation form, date of arrival, so check-in date. Date of arrival, so check-in date. Date of departure, sau check-out date. Da, sunt mai folosite check-in și check-out, dar și cuvintele arrival și departure, pe care le vedem și la aeroport, sunt importante, da? Arrival, sosire, departure, plecare. Și avem aici și verbele to arrive, a sosi, to depart, a pleca. Free shuttle bus, transport cu autobuzul gratuit. Sau există și pur și simplu free shuttle, da? Fără să mai fie și bus, e ok. To provide, sau to offer, a oferi, dar întâlnim foarte mult pe provide în broșuri. Here you are, poftim. Și revin la această lecție pe care am făcut-o, vreau să vă mai citesc o dată. Da? Și o să vă rog să mă ascultați, puneți pauză, citiți și voi cu voce tare. Hello, good afternoon, sir. Welcome to Altamira Hotel. How can I help you? We are checking in. My name is Tom Smith. Sure. Just a second, sir.
after a moment. Sorry, I can't seem to find your booking. Is it on your name or on your wife's name? Oh, that's right. The booking was made under my wife's name, Mary Smith. I see. Oh yes, here it is. I found it. Can you fill in this hotel reservation form, please? Yes, sure. Can I have your passport, please? And your wife's passport as well, please. Here you are. Would you prefer a smoking or a non-smoking room? Non-smoking, please. Okay, here is your key card, room 15 on the second floor. It's a double room with a double bed, a bunk bed for the kids, and ocean view. Breakfast is served between 7 o'clock and 10 o'clock in the morning. The front desk reception is open 24/7, so if you need anything, just ask. Great. Thank you. You're very kind. Enjoy your stay. Thanks. We will. Ok? Nu mai fac traducerea. Presupun că ați văzut-o. Dacă nu, vă întoarceți la lecția anterioară și ascultați și vedeți și traducerea. Iar acum am pregătit pentru astăzi problemuțe. Problems on holiday. Problems on holiday și cum să le exprimăm într-un mod amiabil, drăguț și să sperăm la o soluționare drăguță și din partea celor de la recepție, de la hotel. Excuse me, there isn't any hairdryer in my room. Could I have one, please? Excuse me, there isn't any hairdryer in my room. Could I have one, please? Mă scuzați, nu este un feon, da, de păr, în camera mea. Aș putea să primesc unul, vă rog. Could I have one, please? Aș putea să am unul, vă rog. Foarte bună această expresie, could I have one, da? Could. Could e foarte formal, foarte politicos. Da? Adică nu mergem cu bocancii și spunem give me one, da? Și e obligatoriu să folosim please la sfârșitul cerințelor, sugestiilor pe care le avem. Excuse me, the hair dryer in my room is broken, is faulty. Could I have another one, please? Excuse me. The hair dryer in my room is broken, is faulty. Could I have another one, please? Mă scuzați, feonul din camera mea este broken, este stricat, faulty, este defect. Could I have another one, please? Îmi puteți da altul, vă rog? I'm sorry to bother you, but I need to iron some clothes. Could I have an ironing board and an iron, please? I'm sorry to bother you, but I need to iron some clothes. Could I have an ironing board and an iron, please? Îmi cer scuze să vă deranjez, dar am nevoie să calc niște haine. Aș putea să am o masă de călcat și un fier de călcat, vă rog? Thank you. I'll bring it back to you as soon as I'm done with it. Thank you. I'll bring it back to you as soon as I'm done with it. Mulțumesc, îl aduc imediat înapoi, imediat ce am terminat cu el. Thank you. I'll bring it back to you as soon as I'm done with it. As soon as, înseamnă imediat ce. As soon as I'm done with it. Imediat ce am terminat cu el. Excuse me, it's a bit chilly in my room. How can I turn on, sau, how can I turn up the heating? Excuse me. It's a bit chilly in my room. Mă scuzați, este un pic răcoare în camera mea. How can I turn on the heating? How can I turn on the heating? Cum pot să pornesc? Turn on înseamnă a porni încălzirea. How can I turn up the heating? How can I turn up the heating? Cum pot să dau încălzirea mai tare? Și ultima, excuse me, I would need another an extra blanket in my room. It's a bit cold. Excuse me, I would need another blanket, so I would need an extra blanket in my room. It's a bit cold. Îmi cer scuze, aș avea nevoie de altă pătură sau de încă o pătură în camera mea. Este un pic rece. Ok? Astea sunt câteva problemuțe. Și acum o să vedem niște travel tips.
niște expresii folositoare, da, useful expressions, care, pe care vă sfătuiesc să, să cumva să le încercați să le învățați. Sunt foarte folositoare atunci când avem nevoie să soluționăm lucruri în vacanțe. Please e cuvântul sfânt. Orice problemă am avea, o să găsim o mult mai mare disponibilitate de a fi ajutați atunci când folosim please împreună cu atitudine deschisă și nu cu nervi sau, nu știu, acuzator, da? Please. Thank you. La fel extrem de important. Iar datorită faptului că am locuit în Anglia 2 ani de zile, am lucrat și ca front desk reception, adică am făcut și recepție de hotel și știu că lucrurile astea, please și thank you, sunt absolut vitale. De asemenea, am călătorit foarte mult în toată lumea asta, absolut toată lumea asta. Și britanicii consideră că atunci când un om nu spune thank you sau please, e prost crescut. Adică este atât de internalizat în cultura lor, încât lucrurile astea nu se poate fără. Deci nu se poate fără. Și, pe urmă, cumva pe tot mapa mondul deschide uși cuvintele astea banale. I'm sorry to bother you. I'm sorry to bother you. Îmi cer scuze să te deranjez la introducerea în orice problemă pe care vrem să o spunem. I'm sorry to bother you. I'd like. I'd like. Aș dori. I'd like. Este prescurtarea de la I would like, da? I would like. I'd like. Could I? Could I? Foarte formal, foarte politicos. Aș putea să. Și așa am câteva exemple. Could I borrow a hairdryer, please? Could I borrow a hairdryer, please? Aș putea să împrumut un feon, vă rog. Could I have a glass, please? Could I have a glass, please? Asta poate într-un restaurant, într-o cafenea. Și în cadrul hotelului, evident, aș putea să am un pahar, adică în sensul de a putea să-mi dați un pahar, vă rog. Could I try this dress on, please? Could I try this dress on, please? Aici aș putea să probez această rochie, vă rog, este evident la shopping reală. Could I try this dress on, please? Da? Dar expresia could I, asta vreau să vă dau ca expresie folositoare pentru traveling. Și ultima, un pic mai dificilă, poate, would you mind? Would you mind? Întotdeauna urmată de verb ing și justificare, asta este recomandarea mea. Înseamnă, te-ar deranja, v-ar deranja, scuze, ar fi trebuit să scriu acolo și v-ar deranja. Would you mind? Would you mind giving me another fork, please? This one is dirty. Would you mind? V-ar deranja, da? Te-ar deranja, v-ați supăra să-mi dați altă furculiță, vă rog, aceasta este murdară. Would you mind giving me another fork, please? This one is dirty. Would you mind giving us another room, please? This one has a faulty shower. Would you mind giving us another room, please? This one has a faulty shower. V-ar deranja să ne dați altă cameră, vă rog, aceasta are un duș defect. Da? Iar acum am făcut și un dialog la recepție, la cazare, la recepție când am o problemă de discutat. Am spus asta small problems pentru că vreau să pun și probleme mai complicate care țin poate de suprataxare sau, nu știu, probleme mai care mă supără mai tare și astea sunt small problems, da? În dreapta sus, în chenarul portocaliu, aveți două cuvinte care o să vă fie de folos. Maid, care înseamnă menajeră sau cameristă, și housekeeping, care înseamnă menaj, întreținerea hotelului, da? Deci maid și housekeeping. Și acum avem niște probleme mici, ca în lecția trecută, cele cu negru sunt cea de la doamna de la recepție, cu mov sunt personajele noastre, adică aici este doamna Smith. Iar vă încurajez să citiți cu voce tare, să exersați acest dialog cu copii, cu soțul, da? Să fie o distracție și o bucurie și în același timp, din suflet, vă încurajez să vă filmați și să-mi trimiteți videoul să văd și eu și să vă urmăresc progresul. Să vă dau feedback pe pronunție și pe progresul vostru. Ok, mă apuc și citesc o dată de una și pe urmă citesc și vă și traduc. Good morning! How can I help you, madam? Hi, good morning. I'm sorry to bother you. I'd like to iron some of the kids' clothes, but I don't have an iron in our room. Would you mind lending me one? Of course, no problem at all. I'll ask the maid to bring you one. What room are you in? We're in room 15. Okay, I'll call housekeeping and a maid will bring an iron and an ironing board in a couple of minutes straight to your room. Anything else I can do for you? Yes, I'd like to know
if there's a free shuttle to the airport. A friend is joining us tomorrow. He's coming by plane and he needs to know if you provide free shuttle service. Unfortunately, we don't. There are many taxis at the airport and they're not very expensive. I see. Okay, I'll tell him that. Many thanks. You're welcome, Mrs. Smith. Oh, I almost forgot. We don't have enough pool towels. Could we have two more, please? Yes, not a problem. Here you are. You can leave them in the room or bring them back to me later. Great, thank you. You're very kind. Ok, sunt convinsă că de unde am început noi în prima lecție și până acum lucrurile s-au tot făcut tot mai greuțe. De asta este important ca lecția asta, care eu cred că e foarte folositoare, să o citiți și să o recitiți. O să vă ajut acum cu traducerea. Good morning. How can I help you, madam? Bună dimineața. Cum vă pot ajuta, doamnă? Hi, good morning. I'm sorry to bother you. Bună, bună dimineața. Îmi cer scuze să te deranjez. I'd like to iron some of the kids' clothes. But I don't have an iron in our room. Aș dori să calc niște câteva din hainele copiilor, da, niște haine ale copiilor, dar nu am un fier de călcat în camera noastră. Would you mind lending me one? Te-ar deranja să-mi împrumuți unul, să-mi dai unul cu împrumut? Mare atenție, verbul to lend înseamnă a da ceva cu împrumut. În engleză avem două verbe diferite pentru a împrumuta. Unul înseamnă a da cu împrumut, unul a primi cu împrumut. Da? Deci mare atenție cum folosiți. Would you mind lending me one? Să-mi dați cu împrumut. Of course, not a problem at all. Bineînțeles, nu este nicio problemă deloc. I'll ask the maid to bring you one. O să rog camerista să vă aducă unul. What room are you in? În ce cameră sunteți? We're in room 15. Suntem în camera 15. Okay, I'll call housekeeping and a maid will bring an iron and an ironing board in a couple of minutes straight to your room. Okay, o să sun la menaj și o cameristă o să aducă un fier de călcat și o masă de călcat în câteva minute direct la camera dumneavoastră, da? Straight înseamnă direct. Straight to your room. Anything else I can do for you? Pot să mai fac altceva pentru dumneavoastră? Anything else I can do for you? Yes, I'd like to know if there's a free shuttle to the airport. Da, aș vrea să știu dacă este un autobuz gratuit la aeroport. Da? Care se duce la aeroport? Vine de la aeroport. A friend is joining us tomorrow. Un prieten ni se va alătura mâine. Da? To join înseamnă a se alătura. He's coming by plane and he needs to know if you provide free shuttle service. El vine cu avionul și are nevoie să știe dacă oferiți serviciu de autobuz gratuit. Unfortunately, we don't. Unfortunately. Unfortunately. Din păcate, nu facem asta. There are many taxis at the airport. And they're not very expensive. Sunt multe taxiuri la aeroport și nu sunt foarte scumpe. I see. Înțeleg. Okay, I'll tell him that. Okay, o să-i spun asta. Many thanks. Vă mulțumesc. You're welcome, Mrs. Smith. Cu plăcere, doamna Smith. Oh, I almost forgot. Oh, aproape că am uitat. We don't have enough pool towels. Could we have two more, please? Nu avem suficiente prosoape de piscină. Am putea să mai avem două, vă rog? Yes, not a problem. Bineînțeles, nu e o problemă. Here you are, poftim. You can leave them in the room or bring them back to me later. Le puteți lăsa în cameră sau mi le puteți aduce mie înapoi mai târziu. Great, thank you. You're very kind. Grozav, mulțumesc, sunteți foarte drăguță. Okay, so I hope you enjoyed lesson 7. Sper că v-a plăcut și o găsiți folositoare lecția 7. Voi continua cu ideea de vacanță și de hotel și de probleme săptămâna în lecția următoare, în lecția numărul 8, în care discutăm probleme mai grele, să spunem. Vă sfătuiesc din tot sufletul să vă uitați la același video de mai multe ori. Dacă sunteți vizuali, să scrieți dialogurile.
Și cel mai important, însă, cel mai important să le practicați cu voce tare, cu cineva din casă, cu soț, soție, copii. Poate să fie un lucru distractiv, poate să fie un lucru în care învățăm împreună și, bineînțeles, pe lângă dialoguri, de recapitulat vocabularul. Ne ajută să învățăm o limbă străină în primul și în primul rând. În primul și în primul rând. Înseamnă să ne îmbogățim vocabularul și să avem curajul să ne exprimăm când vorbim oral. Da? Degeaba știu, degeaba înțeleg tot ce zice Mona, dacă eu nu am curajul să vorbesc eu, nu poate să vorbească nimeni pentru mine, doar eu pot să vorbesc pentru mine însumi, pentru mine însumi. Și atunci, cum fac lucrul ăsta? La început, doar repetând cu voce tare ce va da de altcineva și treptat o să vedeți că o să puteți să spuneți, independent de lecțiile mele, să spuneți lucruri despre voi, despre ce aveți nevoie, etc. Bine! See you next time. I hope you enjoyed today and see you soon. Bye.